Ziua bună! Am venit până sus la deal la peșniță și dacă tot suntem aici, am zis că și vă arătăm cum arată pe dinăuntru. E o peșniță veche, nu mai avem butoaiele de vin, că s-au cam stricat, au fost vechi și s-au rupt. Acolo au mai rămas dojile și mai avem aici o măsuță veche pe care am ținut-o. Avem două păhărele în caz că vine cineva pe aici și avem și luminim cu un păhărel de pălincă și pe cum ieșim e tot mai cald, că diferența de temperatură se simte tot mai mult. Ieșim și cam asta îi priveliște care ne lovește în față după ce am ieșit din peșniță.